aventura mea de azi noapte. Dacă colegul știa, colegul care l-am întâlnit pe stradă azi noapte, oprit în mijlocul muntelui, în mijlocul muntelui, că era un munte acolo, dacă el știa că eu conduc doar de 2 luni de zile, nu cred că mai venea după mine cu atâta încredere. Da, în drumul meu spre Milano am găsit o stradă închisă care ne-a dat o rută ocolitoare, dar era prin munte, pur și simplu nu era nici măcar toată strada asfaltată, să zicem așa. Și tot o curbă și o serpentină. Acum, eu înapoi nu puteam să mă întorc, că era unica stradă ocolitoare. Am mers în față. La un certo punct am întâlnit un coleg oprit în mijlocul străzii. A coborât, a venit la mine, eu nu aveam pe unde să trec, era el pus în mijlocul străzii. A venit la mine și m-a întrebat că, Anții, mi-a zis că eu în față nu merg, că nu știu strada. Tu? Mi-a zis că nici eu nu știu, dar merg în față. S-a ferit, a trecut și el a venit după mine. Dar era o stradă că am zis că dacă trec pe strada asta cu apă, 33 de bancali de apă, frițantă, am zis că sunt bine. Da, și m-am dus în față, colegul după mine. Și acum eu mă întreb, dacă el știa că eu am 2 luni de zile de experiență de condus, mai venea după mine? Nu știu. Colegul, dacă mă vezi, să știi că 2 luni am.